Așadar, dragilor, bun găsit cu cei din clasa 10-a, da? Ați văzut că am avut în prima parte cu cei de la 6-a, acum proaspe suntem, mai ales eu. Continuăm cu lecția la clasa 10-a, tema pentru a doua zi, numere complexe. Asta mi-a spus, aveți? Numere complexe. Înainte de a mă uita și de a avea necăiștiri, haideți să vedem un pic câteva lucruri pe care trebuie să le știți teoretic, suport teoretic, da? Orice număr complex, Z, are forma algebrică de tipul A plus IB. Deci A plus IB. Unde A egal partea reală, real de Z, iar B este partea imaginară a lui Z. Deci partea reală este asta de pe lângă, pe fără I, și partea imaginară este cealaltă. Ei, dar Z 1 barat este A minus IB. Da, deci când luăm partea imaginară cu minus, se cheamă că e conjugat. Dacă le adunăm pe cele două, observăm că Z1 plus Z1 barat, am notat cu Z1 pentru că o să mă refer, o să iau și un Z2 cât de repede, Z1 plus Z2 barat face partea imaginară se duce, face 2A. De unde rezultă că A va fi egal cu Z1 plus Z1 barat supra 2. Deci, A-ul, care era partea reală, deci de aici rezultă că real de Z, 1, cum am văzut noi, este egal cu Z1 plus Z2, Z1 barat, totul pe 2. E semisuma. Z1 plus Z2 barat. Iar dacă le scădem, iată ce se întâmplă, Z1 minus Z1 barat, este egal cu, la scădere, se duce A-ul și cine rămâne? Deci vine A, aici e minus A, plus IB. Și la A, IB plus IB face de două ori IB. De unde rezultă că B, simplu, va fi egal cu Z1 minus Z2, Z1 minus Z1 barat, totul pe 2i. Așa este, da? Și dacă spunem B-ul egal 0 de aici, deci dacă luăm pe B egal cu 0, echivalent cu aș spune că Z1 minus Z1 barat egal cu 0, deci ar însemna că Z1 egal cu Z1 barat. Da? Z1 egal cu Z1 barat înseamnă că partea imaginară este 0 și are numai partea reală. Deci, uneori, ca să arătăm că are numai partea reală, ar trebui să arătăm că Z1 egal, numărul complex egal conjugatul său. Ei, sunt proprietățile astea. Conjugatul sumei egal cu suma conjugatelor. Conjugatul... Deci avem o serie de proprietăți. Care spune, Z1 plus Z2 totul conjugat, egal cu Z1 conjugat plus Z2 conjugat. Deci conjugatul adunării egal cu suma conjugatelor. Z1 ori Z2 conjugat egal cu Z1 conjugat ori Z2 conjugat. Deci conjugatul produsului egal cu produsul conjugatelor. Dar astea cum puteți dovedi? Luați Z1 și Z2, două numere complexe. Deci hai să vedeți cum aș arăta eu așa. Z1 egal cu A plus IB. Z2 egal cu A, A1 plus IB1. Da? Z2 egal cu A2 plus IB2. Și Z1 plus Z2. Ce înseamnă Z1 conjugat de aici? Z1 conjugat înseamnă A1 minus IB1. Așa este? Da. Iar Z2 conjugat egal cu A2 minus IB2.
Z1 plus Z2, dacă aș trea așa adunat, Z1 plus Z2 este egal cu. Adunăm părțile reale între ele și părțile imaginare între ele. Deci înseamnă A1 plus A2, nu? Plus I pe lângă, B1 plus B2. Ăsta este Z1 plus Z2. Ce înseamnă conjugatul acestuia? Ne uităm pur și simplu și luăm cu minus în partea imaginară. Deci de aici de rog. Și că Z1 plus Z2 conjugat înseamnă ce? A1 plus A2. A1 plus A2. Minus, asta e partea reală, minus I pe lângă B1 plus B2. Iar dacă aș face Z1 conjugat plus Z2 conjugat, deci aș lua Z1 conjugat plus Z2 conjugat, ar face. Ne uităm la cele două. Cât e Z1 conjugat? A1 minus I pe 1. Celălalt este A2 minus I pe 2. Deci ar zice A1 minus I pe 1 plus A2 minus I pe 2. Dar ar face A1 și A2 de grupă A1 plus A2 minus, că ăștia 2 sunt cu minus, scoate pe minus I în factor, minus I pe lângă, B1 plus B2. Ia uitați-vă răspunsul ăsta și cu ăsta. Adică când am zis Z1 plus Z2 totul conjugat, mi-a dat așa ceva. Când am luat pe Z1 conjugat și pe Z2 conjugat, mi-a dat A1 plus A2 plus I pe lângă, este același rezultat? Deci care e concluzia? Într-adevăr, Z1 plus Z2 conjugat este egal cu Z1 conjugat plus Z2 conjugat. Deci vă spuneam că toate se pot demonstra, cum am făcut eu pentru adunare, faceți voi pentru mulțire, luați două numere complexe, le mulțiți. Vă dau răspuns. Luați conjugatul lor, vă dau răspuns. Pe urmă, luați conjugatul lui Z1, care este cât? A1 minus I pe 1. Conjugatul lui Z2, care este A2 minus I pe 2. Cele două numere le mulțiți și vă dau răspuns. Dacă răspunsul de la prima variantă este cu răspunsul de la cea de-a doua variantă, înseamnă că este adevărată proprietate. Deci așa se demonstrează. Pe urmă, Z1 supra Z2 totul conjugat egal cu Z1 conjugat supra Z2 conjugat. La asta vă las vouă ca temă. Ce am mai înțeles? Conjugatul unui număr complex, numărul complex cu conjugatul său, sunt simetrice față de axa x-ilor. Că ele au aceeași parte reală, uitați, A. Și cine se... partea imaginară este un opus. B și pe un minus B. Deci simetrie față de axa x-ilor. Notați și chestia asta. Z barat sunt simetrice față de cine? Sunt simetrice față de axa x-ilor. Exemplu de numere complexe. Să zicem, Z egal cu 2 plus 3i. Da? Z egal cu 2 plus 3i. Care este conjugatul? De Z barat egal cu 2 minus 3i. Da? Z barat egal cu 2 minus 3i. Deci așa, ați înțeles acum ce înseamnă numărul complex și conjugatul său. Numere complexe au două forme de exprimare. Mai întâi am să vă întreb. Care este imaginea unui număr complex? Adică reprezentantul, un număr complex, ce înseamnă de fapt? Înseamnă un punct în plan. Că partea reală înseamnă X-ul, partea imaginară înseamnă Y-ul și X-ul și Y-ul indică un punct în plan. Da. Da? Deci dacă ar fi să reprezentăm numărul complex, așa cum numerele reale se reprezintă pe cine? Pe o dreaptă, pe axa reală, numerele complexe se reprezintă sau, da, în plan și imaginea unui număr complex este un punct în plan, a cărui coordonate sunt
partea reală știută, nu? X-ul și partea imaginară Y. Exemplu. Haideți să reprezentăm numerele complexe sau, dacă vreți, să reprezentăm toate rădăcinile ecuației. Să se rezolve, să se rezolve și să reprezinte rădăcinile ecuației x la 3-a, x la 3-a egal cu 1. Să se găsească toate rădăcinile și să se reprezinte în plan. Toate rădăcinile. Păi, cum procedăm? Ar trebui să vedem care sunt numerele care ridicate la 3 să facă 1. 1 ar fi un număr, numărul real. Deci când x1 egal cu 1, pentru că 1 la 3 egal cu 1. Da, dar vei spune 1 este număr complex? X egal cu 1 este număr complex? E ori 0. Deci o putem vedea ca un număr complex. Ne imaginăm partea reală. Deci numerele reale se pot privi ca numere complexe care au partea imaginară 0. Așadar, e corect. Altă rădăcină. Mai putem să găsim. Deci variante cu I. Așa ar trebui să găsim acele numere complexe, probabil, nu mai sunt reale. Da. Nu, în afară de 1, nimeni la 3 nu mai dă 1 real. Dar complexe mai sunt. Încă 2. Care la 3 să facă 1. Nu le putem ghici deodată. Iată cum vă propun. Ducem pe 1 în stânga. Să zicem, x la 3 minus 1 egal cu 0. Să luăm acei coeficienți, să încercăm variantă. Să rezolvăm ecuația. X la 3 minus 1 egal 0. La ce ne gândim aici, Andreea? La tabelul ăla. Pe 0 să scrie într-un fel? Sau la ce? Nu, nu, fiindcă este ecuația la 3. Cu coeficienți și să vedem... Să încercăm prin schema lui Horner. Da, așa. Așa, da. Chema lui Horner, dar aici nu va merge. Andreea spune așa, că la rezolvarea unei ecuații de grad superior, ea știe din ce am mai discutat, că o putem privi ca 1 ori x la 3 plus 0 ori x pătrat plus 0 ori x minus 1 egal cu 0. Adică scriem cu 0 pentru cei care îi lipsesc. Deci 1 ori x la 3, 0 ori x pătrat, adică să nu există, 0 ori x nu există, termenul x nu există, și minus 1, termenul liber. Și acum să scriu coeficienții în ordine descrescândă. 1, 0, 0, minus 1. 1, x la, coeficientul x la 3, 0, lui x la 2, 0, lui x, și minus 1, x la 0. Adică termenul liber x la 0 face 1. Da. Și se încearcă drept rădăcini divizorii termenului liber. Dar rădăcinile întregi deocamdată, da? Noi rădăcinile astea încercăm. Și iată, divizorii lui 1 sunt plus minus 1. Da? Plus minus 1. Să încercăm cu minus 1. Minus 1 se scrie aici, se coboară 1, primul totdeauna se coboară. Și acum se mulțește ăsta, numărul care îl încercăm, cu 1 și se adună cu următorul, iar rezultatul se pune de sub. Deci minus 1 ori 1, minus 1 și cu 0 face minus 1. Acum, minus 1, ori răspunsul dat de aici, ori minus 1, cât face minus 1 ori 1, și cu 0,
1 și cu 0, 1. Minus 1 ori 1, minus 1. Și cu minus 1, minus 1 și cu minus 1, minus 2. Da? S-a adunat, da? Minus 1 cu minus 1 face minus 2. Că așa s-a procedat tot timpul. Dacă dă 0, dacă e egal cu 0, e bine, dacă nu, îl tăiem că n-am mers. Trebuie să dea 0 la sfârșit. Deci primul se coboară, se mulțește ăsta cu ăsta. Se mulțește cu rezultatul. Și se adună cu următorul că și se pune de sub. Ar da 1 minus 1, 0. Unde? Minus 1 ori 1. A, credeam cu rezultatul. Deci se mulțește cu rezultatul de aici, de sub. De unde s-a ajuns, până unde s-a ajuns. Și face minus 1 și cu minus 1 fac minus 2. Deci n-a dat 0. Acum, fiindcă n-am mers minus 1, încercăm pe 1. Reluăm raționamentul de la capăt. Și, tot așa, primul se coboară. Tu te numești cum? Ionuț. Primul se coboară, 1. Și începe. Zic, vorbește tu. 1 ori 1. 1. 1 și cu 0. 1. 1. Apoi. 1 ori 1. 1 ori 1, 1. Și cu 0. 1. Și cu 0, 1. 1 ori 1, 1. Minus 1, 0. Și cu minus 1, 0. Și acum când a verificat, am ajuns așa, asta e bun. Deci, x egal cu 1 este o rădăcină. Și am și găsit-o noi. 1 este rădăcină. Deci o valoare am găsit-o. Acum, cu coeficienții ăștia, 3, formăm o ecuație de gradul 2. Și vine 1 ori x pătrat, nu mai este cu x la 3, că a scăzut gradul, fiindcă un x egal cu 1 l-am găsit. 1 ori x la 2, plus 1 ori x, și plus 1 ori x la 0, adică 1. Ori 1, este egal cu 0. Deci noua ecuație care să ne furnizeze celelalte rădăcini, pe noua ecuație de gradul 2 am făcut-o, cu acești coeficienți, 1, 1, 1. Și aceștia sunt x pătrat plus x plus 1 egal cu 0. Și acum aflăm, aplicăm formula de rezolvare și totul merge. Tu mi-ai propus așa, Andreea. Dar un alt mod de a fi lucrat ecuația asta. De unul mai putem scrie ca 1 la 3. Și ne gândim la formula a la 3 minus b la 3. Cu cine este egal a la 3 minus b la 3? Mai întâi hai să pornim de la a la 2 minus b la 2. Cu cine este egal a la 2 minus b la 2? A pătrat minus 2b plus b pătrat. Cu cine este egal cu? A minus b pentru a plus b. Ce mi-ai spus tu? Cu a plus b totul la pătrat? Dacă ai fost binomul acolo. Deci este a la 2 minus b la 2 face a minus b pe lângă a plus b. Deci a minus b pentru că a plus b. A la a treia minus b la a treia este egal cu cine? A minus b. Tot cu a minus b se pleacă. Pe lângă a pătrat. A pătrat. Plus ab. Plus ab. Plus b pătrat. Plus b pătrat. Adică a o descrește continuu și vine b o și-l ajută, da? A la a patra minus b la a patra egal cu? Tot cu a minus b plecăm, a minus b pe lângă, am uitat cum te numești? Ramona. Ramona. Deci a minus b Ramona, continuă tu, pe lângă. Pe lângă, uite așa, urmărește. Când a fost la a treia, am început cu a la a doua, a dispărut și b-ul a vine și-l ajută. Acum, fiindcă e a la a patra minus b la a patra, cu a la de la cât plecăm? 3. A la a treia, ca să fie cu a ăsta, a la a treia și cu a ăsta, face a la a patra. Plus, a la câta va fi următoarea etapă? A la a doua vine B-ul și-l ajută, ca să facă tot 3. Plus, a-ul iarăși scade Ramona, la cât va fi? A la întâia, a la întâia, de la a doua la întâia, de la a doua. Și plus, în sfârșit, a-ul dispare, B la, păi a urcat, a fost 1, 2, B la 3. N-ai decât să mulțești, Ramona, cele două
paranteze și vezi de că îți dă la 3, a la 4 minus B la 4. Totul rămâne a la 5 minus B la 5 cu cine este egal. Tot cu A minus B. A minus B. Pe lângă. Pe lângă a la 4. Da. Plus. A la 3 a B. Da. Plus. Plus A, B la 3. A? A, a doua B la... Doua, vezi? Trebuie să facă 4 tot timpul, rămân aici. 3 cu 1, 4, 2 cu 2, 4, plus. A, B la... A, B la 3 și plus B la 4. Da? Deci așa ar fi. Și vă las pe voi la 6, la 7 și vă convingeți acasă că e corect cum? Înmulțind cele două paranteze, să vedeți după ce se reduc termenul asemenea, dacă vă dă A la 5 minus B la 5. Deci de completată la casă, A la 6 minus B la 6, notați-vă. A la 6 minus B la 6. A la 7 minus B la 7. Puncti, puncti, până la A la N minus B la N. Da? A la N minus B la N. Dacă ați gândit, ați ghicit cum merg de bulep și vă duceți și până la 10 minus B la 10 ca să înțelegeți bine. Și până la N minus B la N. Bine, hai să ne întoarcem aici. X la 3 minus 1 la 3. Închipuiți-vă că sunteți la formula la 3 minus B la 3. Tu, Ramona, mă ajuți. Deci X la 3 minus 1 la 3. Închipuiți că ăsta este A. X minus 1 pe lângă. X minus 1 pe lângă. X la 2. X la 2. Plus x ori 1 da. Și plus 1 la 2 care e tot ori 1, nu? Da. Deci vine x pătrat plus x plus 1. Deci vine x minus 1. Scrie și tu, te rog. Vreau să înțelegeți că se scrie, nu vă uitați la tabla mine. Numai în căițelul vostru vă uitați, lucrați și vorbiți uitând din căițel. Deci x minus 1 pentru x pătrat plus x plus 1. Asta face, da? Ei bine, cum era x la 3 minus 1? Cu cine era egal? X la 3 minus 1 e egal cu 0, da? Când la înmulțire două paranteze fac 0? Când pe una rând? Din ele. Una din ele. Deci de aici rezultă x minus 1 egal cu 0 sau șanse foarte... aceleași șanse, nu? Are și paranteza a doua, adică x pătrat plus x plus 1 egal cu 0. Deci, din prima înseamnă am o primă rădăcină x1 egal cu 1. Da? Și celelalte două se vor găsi rezolvând ecuația asta. A doua. Care e ecuația a doua? X pătrat plus x plus 1 egal 0. Adică asta deci. Aceeași ecuație. Deci, am vrut să vă arăt că voi puteți să reacționați repede dacă știați formula la 3 minus B la 3. Să scrieți x minus 1 pentru că x pătrat plus x plus 1. Sau să vă gândiți la așa ceva, dar a fost mai peste mână. Ci mult mai corect era să reacționați așa. Și într-un caz și în celălalt să ajunge la ecuația de gradul 2, care ecuație ne va furniza celelalte, nu? Celelalte două rădăcini. Și atunci zicem x1, x1, 2 egal cu minus b, minus 1, plus minus radical din minus 1 la pătrat, minus 4, ori 1, ori c, ori 1, supra 2a, 2. Și egal cu minus 1, plus minus radical din 1, minus 4, totul supra 2. Și egal cu minus 1 plus radical din minus 4, 1 minus 4 face minus 3. Cât face radical din minus 3? I radical din 3. Pentru că radical din minus 3 poate fi privit de noi ca radical din minus 1 ori 3. Minus 1 ori 3. Iar pe minus 1 îl scriem ca fiind i pătrat. Da? Deci vine radical din i pătrat. Eu nu scrie și tu. Nu te uita la mine, pentru că eu scriu și pentru tine. Da? E important să fie scris toate lucrurile acestea. Sigur că tu ai acum chestia asta la îndemână.
Câtă vreme se va pune pe internet, te duci acolo ca un boiar și vei vedea lecția pe internet. Dar e păcat să mai și pe căițel. Asta fac cei care n-au șansa să fie la lecții. Deci cei care sunt acasă și de mâine o vedea, în noaptea asta voi pune pe internet, vreau să vă anunț că sunt aproape spre final cu transmisiunea în direct. Da? Deci, da, da. Am făcut și probele exact. Deci vom face transmisiunea în direct încât cei care sunt prin colegii voștri stau acasă și în momentul ăsta intră pe Prof Online, dau pe acolo, este Prof Online TV, da? Se dă click acolo și televiziunea preia, transmite, pune pe internet, în direct și de oriunde din lume vor putea să vadă lecția în direct, aceea pe care o face. Mai am câteva lucruri de fixat. Un băiat care îți ocupă chestia asta, n-am mai ajuns să-mi indice pașii. Era vorba de a ști eu cum să dau drumul, așa cum se dă la cameră, trebuie făcut niște pași acolo. De aceea nu, firele sunt așezate, totul este făcut, așa încât o să facem și treaba asta. Asta va fi un pas făcut în direcția transmisiei, în direct a lecțiilor făcute. Se vor și înregistra, le vom și ridica pe internet, s-ar putea să creăm un site special cu lecțiile făcute în direct, deci alături de YouTube, să fie și site-ul ăsta, mai analizez exact cum să procedăm. Așadar, termin aici, radical din I pătrat face I, radical din 3. Și atunci voi spune minus 1 plus minus I radical din 3 pe 2. Și voi avea în final ce anume egal cu cine? Minus 1 pe 2 plus minus 1 pe 2 plus minus I radical din 3 pe 2. Minus 1 pe 2 plus minus I radical din 3 pe 2. Alexa asta așteaptă și cu brațul. Băi, dacă îmi dă profesorul, dă drumul la transmisiune în direct, n-are rost să mă duc acolo. Eu stau ca să urmăresc lecția. Este spectaculos. Este un lucru unic care se va întâmpla. Deocamdată în România nu există altceva să facă asta. Din știința mea, nici în exterior nu se procedează așa, cu transmisiunea lecțiilor în direct. Deci, facem un lucru performant, cum nu și-au închipui nimeni. Și așadar, adaug la x1, să le vedem, x1 egal cu 1, x2 egal cu minus 1 pe 2 plus i radical din 3 pe 2, și respectiv x3, care va fi egal cu minus 1 pe 2 minus i radical din 3 pe 2. Vedeți? Acestea sunt cele trei rădăcini. Deci, în mulțimea unor reale avem o singură rădăcină reală, pe 1, iar în complex, toate trei sunt prezente. Asta este forma algebrică. Da? Forma algebrică. Deci aici zicem forma algebrică. Da? Forma algebrică a numerelor complexe. Și acum, haideți să le reprezentăm. Haideți să vedem care este imaginea geometrică a acestor numere. Deci vreau să vedem care este imaginea geometrică a acestor numere. Ce să facem? Luăm sistem de axe și reprezentăm pe toate cele trei. Mai întâi, să zicem unitatea de măsură, 1. Asta e prima rădăcină, x egal cu 1, x1, da? Apoi, a doua rădăcină are reprezentarea minus 1 pe 2, x-ul este minus 1 pe 2, de jumătate, iar y-ul este radical din 3 pe 2. Ce înseamnă radical din 3 pe 2? Radical din 3 înseamnă 1,73.
3, să zicem, aproximativ, pe 2, 0,86. Deci unitatea asta, 0,86, cam pe aici. Deci, iată, am găsit x2. Da? Cea de-a doua valoare. Asta este minus 1 pe 2, plus y radical din 3 pe 2. Și se spune că am găsit punctul E de a fix x2. Da? De a fix x2. Hai să zicem M2. M1 a fost punctul acesta. M1 de a fix x1, chiar număr real. M2, iar M3 este conjugatul acestuia. Adică, fără să mai pierd timp prea mult, am vorbit că e simetric față de axa x-ilor, deci merg în jos exact către B. Aici a fost pozitiv, acum este B-ul negativ. Deci M3 de a fix x3. Iată, am reprezentat cele trei numere complexe. X1, X2 și X3. Vreau să vă spun că distanța asta egal cu asta și egal cu asta. Deci cele trei numere complexe au pe OM1 egal cu OM2. Deci OM1 egal cu OM2 egal cu OM3. Distanța asta este, de fapt, dacă vreți, prin Pitagora, cateta asta, nu? Asta la pătrat, cateta asta la pătrat plus asta la pătrat. Cât înseamnă? Asta cât ar fi? Este 1. Că 1 la pătrat face 1, nu? Asta e simplu, 1. Egal cu M3, M3, da? M1, M2, M3. Și eu zic că e egal cu 1. Dar hai să ne convingem. 1 pe 2 la pătrat face 1 pe 4, plus 3 pe 4, că radical din 3 pe 2 la 3 pe 4, face 4 pe 4, face 1, radical din 1, 1. Deci, într-adevăr, toate acestea sunt egale. Ei, distanțele de la origine până la fiecare punct înseamnă modulul. Deci modul din Z1 egal cu modul din Z2 egal cu modul din Z3. Da? Deci de aia cu... Iar modulul unui număr complex, dacă Z egal cu A plus B, atunci modulul din numărul ăsta este radical din... Radical, nu? Că modulul din Z la pătrat. Ipotenuza la pătrat. Deci radical din A pătrat plus B pătrat. Asta este, nu? Modulul din Z. În final, un număr complex este foarte bine determinat dacă știm coordonatele sale. Un punct în plan este bine determinat dacă știm coordonatele sale. Adică dacă știm partea reală și partea imaginară a numărului complex în final. M1, M2 și M3 sunt foarte bine localizate. Dar dacă știu numai distanța, e suficient? Nu e suficient, că M1 se putea plimba un cerc de rază 1. Deci dacă știu numai distanța de la cine? Distanța de la centru până la numărul acela, înseamnă toate punctele de pe cerc. Înseamnă, de fapt, toate punctele de pe cerc. Deci numai modulul, știind modulul, ce înseamnă modul din Z egal cu 1? Modul din Z egal cu 1 înseamnă toate numerele complexe, toate punctele din plan, situate la distanță de 1 față de un cerc, față de un punct, centrul cercului. Deci toate punctele de pe aici. Dar dacă vreau să localizez pe unul din ele, trebuie să indici și unghiul pe care îl faci. Da? Deci în afară de modul, trebuie să am și unghiul. Unghiul pe care îl face cu, în sensul pozitiv, când mă turăm așa, și în sens negativ, dacă mă luăm invers. Iată că apare acum ideea de a reprezenta numele complexe în două variante. O variantă este sub formă algebrică, da? Formă algebrică aici,
Și există și varianta de reprezentare sub formă trigonometrică. Ce înseamnă reprezentarea sub formă trigonometrică? Înseamnă să știu modulul, adică distanța, și să știu unghiul pe care îl face cu axa X-ul. Dacă știu X-ul, unghiul și modulul, gata, e localizat. Distanța înseamnă mă duc pe cerc, unghiul pe care îl știu înseamnă că n-are voie să alege oriunde, ci face un unghi și atunci l-am localizat. Așadar, hai să vedem cum am face aici. Notăm cu M1. Să zicem un punct de coordonate A și B. Hai să luăm un M, nu pe M1 ăsta, ci un alt M, pe aici undeva, M. Care are M de coordonate A, B, A, B. Iar dacă vă uitați în triunghiul ăsta care s-a format aici, putem aplica unghiul alfa, este unghiul pe care îl face OM cu direcția axei X-ilor. Și ce funcții pot să aplic eu aici? Care se lege cateta opusă cu ipotenuza. Cine leagă cateta opusă cu ipotenuza? Ce funcție trigonometrică? Cos. Cosinusul leagă pe alăturată? Sin. Sinusul. Deci sin în triunghiul. În triunghiul O, M, P, hai să notez cu P proiecția, O, M, P, spunem sinus de alfa e egal cu cateta opusă. Cât este cateta opusă? Cât este cateta opusă? E MP. MP care este egal cu... Nu, este MP deocamdată, da? Este MP supra ipotenuză. Deci MP supra ipotenuza O, M. Da? Sin de alfa egal cu OP supra O, M. Egal cu O, MP supra O, M, dacă notăm cu Z, numărul egal cu A plus IB, număr complex Z egal cu A plus IB, atunci OM este modul din Z. Distanța de aici până acolo, deci OM va fi modul din Z. Cos de alfa. Cu cine este egal cosinusul unghiului alfa? Cateta alăturată, adică OP, OP, supra OM. Și egal cu OP, OP supra modul din numărului complex Z. Și egal mai departe aici, în loc de MP. MP e asta. A. Nu e M. Asta a, este B, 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 B. Este B, B, da? Deci egal mai departe cu B supra modul din Z. Iar OP, cine este OP? A. OP este AU, A, supra modul din Z. Și avem așa, că sinus de alfa egal cu sin de alfa, cât este acolo? 38. Cât? 38. Mare. Sin de alfa egal cu B supra modul din Z, B supra modul din Z, iar cos de alfa egal cu A supra modul din Z. Deci scoatem pe B, care e egal cu cine? B egal cu modul din Z ori sin de alfa, modul din Z ori sinus de alfa, iar din partea cealaltă vă spunem că A egal cu modul din Z ori cosinus de alfa. Da? Și hai să ne întoarcem la numărul complex. Z egal cu Z egal cu A plus IB va fi egal acum într-o altă variantă. În loc de A punem cât? Modul din Z ori cos de alfa. Deci modul din Z ori cos de alfa. Modul din Z ori cos de alfa plus I ori B. Ori modul din Z
zet, ori simt de alfa. Mă duc din zet, ori simt de alfa. Și egal mai departe, vedem modul din Z. Dăm ca factor. Îl dăm un factor, deci vine modul din Z pe lângă cosinus de alfa plus I sinus de alfa. Așadar, iată că pentru numărul complex Z egal cu A plus IB avem două reprezentări. Forma algebrică și forma trigonometrică. Da? Deci pentru Z, Z egal cu A plus IB, am așa, Z egal cu A plus IB și tot Z egal cu modul din Z pe lângă cosinus de alfa plus I sinus de alfa. Două reprezentări. Așa cu numerele raționale le avem în două variante, sub formă de numere decimale și sub formă de fracții. Deci, de multe ori ați întâlnit așa ceva, nu? Și ați zis, fie numărul x egal cu 0,25. X egal cu 0,25, număr decimal, da? Număr decimal. Tot x ăsta îl surprindem și ca o fracție. 25 supra 100, care înseamnă 1 pe 4. Fracție, da? Deci, am două variante de exprimare a numelor din Q. Deci, Q se reprezintă sub formă decimală sau sub formă de fracție. Așa și numerele din C. Deci, Z din C, ca număr complex, are două variante de exprimare. Sub formă algebrică și sub formă trigonometrică. Da? Algebric și trigonometric. Forma algebrică și formă trigonometrică. În cazul lui x la 3 egal cu 1. Pentru x la 3 egal cu 1, am găsit cele trei rădăcini sub formă algebrică, și anume avem x, deci pe x la 3 egal cu 1 avem odată x1 egal cu 1, x2 egal cu minus 1 pe 2 plus i radical din 3 pe 2, x3 egal cu minus 1 pe 2 minus i radical din 3 pe 2. Da? Deci observăm cele câte, pentru cele trei rădăcini, forma algebrică. Hai să vedem și forma trigonometrică. Deci asta înseamnă forma algebrică. Și de dedesubt să vedem forma trigonometrică. Pentru x1 egal cu modul din Z, adică distanța de aici până acolo, pentru fiecare zic că este 1, nu? Deci e egal cu 1, pe lângă cosinus de, care e unghiul pe care îl face? Cât este unghiul pe care îl face o IM1 cu axa OX? Are deschizătură dacă e piața reală? Nu. Unghiul este 0. Deci cos de 0 plus I sinus de 0. Cos de 0 plus I sinus de 0. X2. Din nou, modulul, distanța radicală din asta la pătrat plus asta la pătrat, tot 1 va fi. Deci 1 pe lângă. Cosinus de cât? Care va fi unghiul pe care îl face unghiul ăsta? Care va fi unghiul până la M2? 90 plus câte grade credeți că s-au dus așa? 30, orice eu spune. 1 pe 2, minus 1 pe 2 și adică 3 pe 2, deci 30, 120. Da. 120. 7 pe 6. 7, 120 de 2 ori câte 60. Un 60 în pi pe 3. 2 pi pe 3. Deci cos de 2 pi supra 3
cosinus sinus de 2pi supra 3. Și al treia rădăcină x3 egal cu 1 pe lângă, fiind conjugat, minus. Înseamnă că luăm cu minus și totul este rezolvat. Deci cosinus de 2pi pe 3 plus i sinus, minus, pardon, minus i sinus de 2pi pe 3. Dacă vreți să găsiți unghiul mai clar, înseamnă că până la 270 peste 30. Și deci vine cât? 270 minus 30? 240. Da? 240. Adică de 8 ori cât e 30? De 4 ori, de 4 ori de 60. 46, 24. 60 pi pe 3. De 4 ori pi pe 3. 4 pi pe 3. Ori îți las așa, ori scriu că este egal cu cosinus de 1 pe lângă cosinus de 4 pi supra 3 plus i sinus de 4 pi pe 3. Deci dacă pun cu minus s-o cotim conjugata, las 2 pi pe 3 și am pus minus. Iar dacă, motivul este următorul, că sinusul este funcție impară și atunci unghiul ăsta așa, în sens pozitiv, e egal cu unghiul ăsta în sens negativ. Ăsta e 2 pi pe 3, ăsta e minus 2 pi pe 3. Și luându-l negativ, am reprezentarea. Ori așa, ori în sens pozitiv, 4 pi pe 3 plus sinus 4 pi pe 3. În concluzie, putem remarca următorul lucru. Numerele complexe sub formă algebrică, și aici numere complexe, numere complexe sub formă trigonometrică. Numere complexe sub formă trigonometrică. Deci sub formă algebrică și sub formă trigonometrică.